Videoclipul de la Madlibs, ăla cu vorbește c***ului română, eliminat! De ce ați remuvat videoclipul lui Berbecu Negru fără motiv? Puh! Da, să mă pupați în gură și Bă, treci în casă și fă de Hollywood, frățirea dracu, să fi dat, nenorocitule ce ești, nesimțitule ce ești. Ia uite, un alt laser. What the fuck? Hai noroc la toată lumea, cu voi este Berbecu Negru din nou, astăzi cu un nou joc care se numește Mecanica. Cei care l-ați văzut pe live-ul a fost un total eșec pentru că se auza cu ecou, din câte am văzut eu pe live, și a trebuit să îl șterg pentru că nu era foarte bun. Așa că am zis, bă, hai să mă apuc de o serie la jocul ăsta dacă tot este Early Access, mai ales că versiunea asta este Early Access, după cum am menționat, este versiunea 1.0.13. Și acum mergem direct pe New Game ca să vă arăt în totalitate despre acest minunat joc care a apărut în februarie 2020, din câte am auzit, anul trecut, în februarie. Este un joc indie, deci este un joc făcut de cineva, nu de o companie mare, însă eu îl susțin pe acel om care face acest joc și chiar aș vrea să văd adăugări noi pe versiunea următoare care va apărea. Deci, ce avem noi aici? Avem Map Selection. Momentan este o singură hartă și la fel și la Game Mode. Avem aici Survival. O să, mă rog, avem aici, putem să ne numim jocul, hai să-l numim, eu zic, Bârlogul Berbecului. Așa. Și dăm Create a New Game. Așteptăm un pic să se încarce. După cum vedeți, se rotește rotița aceasta și mai apare câteva punctulețe, mă rog. Nu trebuie să descriu astea, că vedeți aici niște animații frumoase care ne arată că jocul se încarcă și na, până atunci să stăm gen standby. Cum zice acolo, welcome to Mecanica. Deci prima oară suntem întâmpinați de tutorial și ne zice find a nearby tree and press the left mouse button to punch it until you have gathered 7 wood. Deci ne zice să pumnim un copac până colectăm 6 bucăți de lemne. Se mișcă cam greu, așa că o să îi schimb rezoluția, dar în așa fel încât să nu strice rezoluția videoului. Ia să vedem aici. 124768. Hai să încercăm pe 1115. Ia, da, mai mare. Nu, bun, hai că merge așa. Ia să vedem. Bun, hai că merge cât de cât. Ia să mergem de aici, dăm cu un copac până nu mai putem. Aha. Deci ne-am luat și grâu. Așa, luăm lemnul de aici. Luăm și pe ăsta și pe ăsta. Tare, suntem spawnați aproape de benzinărie. Bun. Așa, deschidem tab, dăm la crafting, dăm pe tabul de survival și facem un foc de tabără, deci un campfire. Și noi de la campfire-ul ăsta putem... uite, am găsit cartofi. Pe câte am văzut, ăsta este minereu de cupru, deci să nu le confundați, să nu confundați pietricelele astea cu cartofi. Cartofii sunt aici. Ăsta e cartoful. Hai să vedem de unde putem lua niște fier ca să îl putem topi.
Ia ce zice. Click and drag or shift click on the campfire to move it on your hotbar at the bottom of the screen. Aha. Gen shift click plus ăsta. Click stânga. Așa. Ia să vedem de unde putem lua. A, uite, am mai găsit niște grâu. Bă, dacă am pustiu e pe aici, frate. Hai că mergem la aparatele astea care habar n-am ce sunt. A, autominer. Și bănuiesc că ăsta e furnalul. A, benzină. Hai că poate avem nevoie de niște benzină. Ha, nici n-am realizat. Așa, avem campfire-ul acolo. Dacă vreau să pun fierul aici. Nu vă lăsați duși de inventar și după aia să ziceți: ce frate, ăsta e Minecraft low budget. Nu funcționează lucrurile așa. Ăsta nu e Minecraft, este mecanica. Este un joc menit în care construiești lucruri și le programezi. Ce asta? A, blueberries. Afine? Cred că da. A, iete, am mai găsit niște benzină. Nu, bun. O să ne trebuiască. Hai să vedem unde putem să... Bănuiesc că asta e... Ce face? A, water pump. Ia ce e la robotul ăla? A, mă rog. Da, pornim ăsta. Da, să vedem în bunkerul ăla ce e. Dar mai întâi ia să punem noi campfire-ul ăsta aici și să topim ceva fier. Așa. Avem aici steel ingot. Lingourile de fier. Ce asta, mă? Pleacă-mă de aici! Ce dracu e asta? Chichineața asta? Ce dracu e chichineața asta de robot? Îmi faci poze firial, dracu, de perversitate, că ți-arăt eu ție, de nu fac băta acum. Și vin și te bat așa. Nu coa. Nu coa. Da, îți trag un pumn. Dau 2 smetii. Vino aici. Vino aici, firial, dracu, să fie. Ia uite la el. Vino încoa, că dacă nu... Nu, vino mă încoa. Vino mă încoa. E firial, dracu. Vino încoa, n-auzi? Așa, du-te după el. Dă-i, arde-l. Piu, ia uite, mă. Direct la remat cu el. Ce remat? Că, uite, are destul de... Are piese destul de folositoare. Avem o bobină de cupru, o baterie și capul de la robot. Și că e șasiu. Nu cred. Și coșul ăla de gunoi de la Ikea plutitor ce face acolo? Survolează așa. Hai să ne întoarcem la focul nostru de tabără, că nu mai durează mult. Ia să vedem cât mai are, că zice life acolo, îi zice remaining life. 100 și ceva de secunde. Hai să topim tot fierul ăsta de aici. Să luăm tot fierul ăsta de aici, zic eu. Hai, mă, dă-i acolo. Dă-i, mă, acolo, n-auzi? Dă-i, mă, acolo. Ia uite la el. Ha, nu, bun. Nu mai avem... cred că l-am luat pe tot. Da. Avem fier. Steel ingot, mamă.
Și eu am 6. Lasă mai bine... uite băta. Lasă mai bine ne luăm după tutorial. Hai să luăm ăsta, să facem târnăcopul. Pot să fac și băta. Ok, bun. Deci avem una bucată topor, ăsta, una bucată târnăcop, una bucată bătă. Ci că also look out for killer robots, have fun. Ăla dar arăta ca un coș de gunoi de la Ikea, ăla era killer robot. Ăsta, mă? Auzi, bă, de ce e așa pustiu pe aici? Zici mie, unde-i toată lumea? Bă, vorbești? Bă, unde fugi? Eu ce timid e ăsta? What? It was at this moment that he knew. He fucked up. What the fuck? What the fuck? Bă, ești nebun? Pleacă, bă, de aici. Ia-te al dracu. Vreau să mă tai cu firăstrău. Pleacă, bă, de aici, mă tai cu drujba. Bagă-ți drujba aia în cur. Ia-ți drujba aia, bagă-ți-o în cur. Na, ce am dat-o. Aha, am mai câștigat niște oțel și niște... niște șurubele, ia auzea. Așa. Mai am mult în viață, așa că o să mănânc niște blueberries. Ia. Aha, deci ține și de foame și de sete în același timp. Da, deci după cum ați văzut, jocul ăsta e de survival și trebuie în același timp să îți menții să nu mor de foame sau de sete. Deci bara aia, după cum vedeți, bara aia albastră e de sete, aia verde de foame și aia roșie de sănătate, de cât mai ai în viață, cât mai ai la viață, dacă te-a rănit vreun robot ăsta nesimțit. Dar cum îmi pornește aia? On? No or detected. Stai mă că am eu o idee și mai am o idee și mai faină. Luăm ăsta, furănalul. Și uite așa, îl punem aici. Aha, trebuie să-i băgăm benzină. Ia să vedem. Așa și-l pornim. Și ăsta minează pentru noi. Ia. Smelting iron. Steel. No, bun. Îl lăsăm așa să mineze, să vedem ce e aici. Un bunker. Ia să intrăm noi înăuntru. Uite ce mai e pe aici. Mai multe bobine de cupru. Și încă un cap de robot. Oare în cutiile astea ce-o fi? Nu ne pasă, noi le furăm. Și văd că aici nu mai... Odisei? Ia auzi. Butonul ăsta ce face? Doar închide ușa. Hai să luăm și pe ăsta. Luăm și ușa. Plecăm cu tot. Ce să mai... Păi ce să mai, frate? Gata, ciordim de pe hartă. Că gen vreau să transform benzinăria într-o bază. Într-o bază militară. Cum ar fi. Și chestia e că în jocul ăsta poți să-ți craftezi și un vehicul. Un vehicul. Vedeți aici. E un... se numește speeder. E un hovercraft. Poți să-i pui motor pe combustie internă, adică, mă rog, motor pe benzină sau motor electric. Fiecare cu avantajele și fiecare cu avantajele și dezavantajele lui. Motorul pe benzină are viteză mare, dar cuplu mic, accelerație mică. Dar motorul electric are accelerația mare și viteză mică. Adică gen tot motorul pe combustie e mai tare, tot motorul pe benzină e bossul. Când vine vorba de viteză. Așa, uite, mai luăm niște grâu. Am văzut înăuntru că e un aragaz. Bă, mi s-a părut... Bă, ești prost? Bă, mi s-a părut că era ceva negru în spatele meu. Ca o siluetă. Da. Ia-te, bă, canapele. Cine stătea aici și să hodina pe canapea? Mă rog. Canistre goale. Așa, deci se lasă noapte. Să vedem dacă putem să ne facem un pat. Ne trebuie 6 lingouri de oțel și
4 șurubele. Hai să facem, eu zic 4 șurubele să avem. Să vedem dacă a completat la ceva acolo. Aha, bun. 1, 2, 3, 4, 5. Avem 6. Hai că ne ajunge să facem un pătuc. Și vom baricada intrările. Patul nu punem acum, îl punem după ce punem ușile. N-am decât o singură ușă. Hai să vedem dacă... Măcar să nu ne invadeze roboții criminali. Ok, hai că ne-am pus să ne hodinim, acum e zi. Deschidem ușa asta. Eu zic până una alta, hai să mergem să cercetăm împrejurimile. Glass Refinery. Aha! Hai să punem o baterie, să facem niște geamuri pentru căsuța asta de benzinărie. Și am pus o baterie. Așa, mergem în expediție. Ia, stâlpul ăsta. Aha! Deschidem cutia. Bun, iată ea baterii. Am mai găsit niște grâu. Bă, ce naiba era aia? Am văzut o lumină acolo. Sau mi s-a părut? Sau fi fost doar o eroare de textură? A, nu. E doar un colț. Ce să fie aici? Aici văd că e apă. Sau ulei, ce-o fi ăla, nu știu. Ia, un cort. Sau ce la foișor. Foișor, cort, ce-o fi, mergem să vedem ce e acolo. Ia, limita de 90 de kilometri. Ha. De parcă ar mai veni vreo mașină pe aici. E loc abandonat, e loc uitat ca la Sadova. Ia niște cutii. Ia uite, niște becuri. Ia, laserul ăsta ce face? Oare mota ia laserul? A, nu. E pentru bec. Alte canistre goale. Barrel. Butoaie. Numai butoaie nu sunt alea. Butoaiele sunt mai mari. Aha, ia uite. Putem să luăm diferite obiecte de aici. Putem să luăm pe ăsta. Bun. Ăsta ce face? Cred că ăsta îi pui ulei și poate să facă benzină și plastic. Hai că luăm și pe ăsta. Ce-ți mai, frate? Golim harta, bă, ca să ne construim baza acolo. Să ne facem, ce-ți mai dita, mai fortăreața. Ce-ți mai furăm din locuri din astea abandonate. Ia, dar clădirea aia ce? Ia să mergem la clădirea aia. Aoleu, iar un killer robot. Iar robot criminal. Stai. Ți arăt eu ție paragladina, drept. Bă, ia-ți druși, băia și bagă-ți-o în cur.
Dar nu e nicio intrare, nimica. Din câte am văzut pe net zicea de clădirile astea că sunt fabrici. Sunt vreo 3-4 amplasate pe hartă. Odisei. Înseamnă că asta e compania care face roboții criminali. Aha. Și asta aici. Ciudat. O crăpătură de nisip sau... Gen nisip uscat și e crăpat acolo. Dacă am mai găsit niște grâu. Am mai găsit niște grâu. Uite un afiș dărmat. Cuke. Ce e asta? Cuke. It's heaven in a can. Rai într-o cutie. O fi conserve de-alea de fasole, probabil. Dacă nu mă înșel. Uite, am mai găsit un stâlp. Are baterii în el. Răspuns corect, are. Uite, bă, o mănăstire. Bă, dar stai un pic. Cam... asta. Blueberry, ia să băgăm niște blueberry. Ia uite, un alt laser. What the fuck? What the fuck? Booby trap! Voi ați văzut chestia aia? Era un booby trap, frate. Deci a căzut de sus direct pe mine. Hai că mergem înapoi. Uite, deja pe aproape. Din câte se vede de aici, e foarte aproape. Adică, ce naiba, doar fugim pe aici, agem pe diagonală și ajungem acolo. Ce naiba? Interesant, dar containerele alea ce sunt? Adică ce e în interior acolo? Asta e închis. Uite, am mai găsit grâu. Bun, mai multă pâine pentru noi. Interesant. Ciudat loc unde să te hodini. Să pui o canapea să te hodini. MP bomb. EMP bomb. Bombă de EMP. Și bănuiesc că ăsta bagi materiale și fabrică din astea șuruburi, bobine de cupru, plăci de circuit, baterii și canistre pentru ulei. Aha, ia uite, am găsit niște baterii aici. Hai le luăm și pe astea. O să avem nevoie de ele. Ia. Cărămizile astea. Nu putem să le luăm. Nu putem. Răspuns greșit. Nu putem să le luăm. Așa, am luat blueberry. Aici nu mai e nimica. Înseamnă că suntem good to go. Ne continuăm drumul la mănăstire ca să ne luăm item-urile de acolo. Ce avem aici? Avem doar asta. Bă, la ce viteză bagă ăsta la fugă. Bă, iată-l, iar un robot. Îl văd acolo în îndepărtare, pe pod. Hello, motherfucker. Stai așa. Aha, ia uite-l. Ia uite, ma. Ferie al dracu. Ai pus capcane, a? Stai că-ți iau eu capcanele. Dar butonul la ce face? Habar n-am. Cred că îl testa. Aha, putem lua și astea. Ia niște bănci aici. Eu zic să le luăm și pe astea. Oricum, mănăstirea e abandonată, așa că cine mai vine să locuiască aici sau să vină să se roage. Mănăstire, biserică, ce-o fi? Habar n-am exact ce este. Masă. Aha, putem să luăm și canapelele. De fapt, da, putem să le luăm că deja am luat una, logic. Ia! Care a făcut poză? Feria al dracu de perversul dracu. Iar vii, mă, să-mi faci poze? Trimeți la șefii tăi? Vino încoa. Ia uite. Vino încoa, mă. Ce ți-e frică? Vino încoa, n-auzi?
E-te al drept. Al drept fugi de mine, eu. Al drept fugi de mine, eu. Vino că dacă îți dau una, te ia mama drept. Mamă. Bă, dar cum sare biții din el. Sare piesele din el, bă, frate, bă. Ia. Ia. Hai, hai, hai. Mamă, dar cât ai podișul, zici că e Marele Canion. Iar. Încă unul. Se uită la mine. Uitați-vă ce ochi are. Cum se uită și cum se uită la mine. Păi te pui cu mine, mă? Ia uite-l-i. Iată-l ia. Vino mă încoa. Vino încoa, fireal drept. Scauți anturaje cu mine, mă. Cauți anturaje pe cârca mea, mă. Raportez la șefii tăi. Stai încet, că m-am săturat să te alerg. Na, remat scrie pe tine neghiniță. Uite altul. A, uite, ăsta are vizorul galben. Nu cred că se dă la noi. E cu minte. Băi, ești cu minte? Odisei. Scrie și compania pe el. Ia! Păi vrei să o pui cu mine, mă? Vrei să te pui cu mine, mă? Na, de aici. Pleacă de aici, dă-te de dracu, de-aia. Pleacă, bă, de aici. Coș de gunoi plutitor de la Ikea. E tal dracu. E ce clădirea aia? A, nu e o clădire, e o navă naufragiată. Bă, da, cât de mare. A, am mai găsit grâu. Încă o bucată de pâine. Mai multă mâncare pentru noi. Jeff se numește nava. Bă, da, ia stați. Ferestrele alea seamănă mult cu astea. De aici. Metal window cover. Dar nu putem să le luăm. Da, nu putem să le luăm. Hai să vedem ce pe aici. Ușile astea nu se pot deschide, nu poți să le iei. Păcat. Hai să vedem ce e sus. Aici nimica, aici. Ce ăsta? Și că e cameră video. Sentry gun. Hai că o să avem nevoie de el. Am mai câștigat și niște baterii în plus, mă rog, vor fi același care intră în Sentry gun. Aici ce? Aha, plastic. Ha! Plastic și plăci de circuit. Să avem nevoie de ele că vom face niște roboți să lucreze pentru noi. Să lucreze pentru noi și să înfrângem pe ăștia de la Odisei. E foarte mult minereu pe hartă și vom veni periodic pe aici.
ca să punem aparate să îl mineze. Mamă, bă, da, trebuie să mă duc pe acolo ca să ajung la turnul ăla.